Salutare tuturor! Astăzi vorbim despre reușitele din weekend ale armatei ucrainene, coroborate cu sosirea primelor avioane F-16, ce înseamnă asta și cum ar trebui folosite aceste avioane, în ce condiții, în ce context. Am văzut un weekend plin cu reușite ucrainene în care armata ucraineană a aruncat în aer aerodromul de la Morozovsk, depozitele de muniții și combustibili din Rostov, iar în Crimea, sistemele antiaerene S-400 Triumph au fost lovite și un submarin a fost scufundat. La toate aceste reușite au apărut pe cerul Ucrainei primele avioane de luptă F-16. La început 6, ieri 10, mâine probabil o escadrilă. La mulți ani de ziua aviației ucrainene care s-a sărbătorit ieri. Pentru a utiliza avioanele F-16, Ucraina trebuie să distrugă apărarea aeriană rusească. Potrivit experților Institutului pentru Studiul Războiului, pentru a utiliza avioanele F-16 care au sosit în Ucraina, forțele de apărare trebuie să-și concentreze eforturile asupra înfrângerii apărării aeriene inamice în spatele frontului rusesc și a loviturilor cu ajutorul armelor occidentale cu rază lungă de acțiune, precum Storm Shadow sau ATACMS. Aceste lovituri trebuie efectuate atât în teritoriile ucrainene ocupate temporar de către Rusia, cât și în spatele liniei frontului. Ucraina a anunțat că a primit primul lot de avioane de luptă F-16 de fabricație americană. Președintele ucrainean Volodymyr Zelensky a confirmat sosirea avioanelor F-16 în Ucraina ieri 4 august. În acest sens, el a mulțumit în mod deosebit Danemarcei, țărilor de jos și Statelor Unite ale Americii. Institutul pentru Studiul Războiului continuă să evalueze că Ucraina va avea nevoie de un număr semnificativ de F-16 pentru a fi dislocate la scară necesară pentru a integra cu succes avioanele în sistemul mai larg de apărare aeriană. Ziua 894 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 5 august 2024, pierderile totale în luptă ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la peste 584.000 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1180 de militari, 6 tancuri, 31 de vehicule blindate de luptă și încă 69 de sisteme de artilerie. Ucraina va trebui să continue eforturile care vizează înfrângerea apărării antiaeriene rusești în spatele frontului rusesc și pe teritoriul ocupat al Ucrainei cu ajutorul armelor cu rază lungă de acțiune furnizate de către Occident pentru a putea folosi aeronavele de luptă F-16. Analiștii indică faptul că așa ziși și blogeri militari ruși au reacționat la sosirea F-16 încercând să minimizeze efectele lor potențiale asupra câmpului de luptă, subminând direct operațiunile de informare rusești care vizează prezentarea livrării avioanelor F-16 și a altor sisteme occidentale ca o linie roșie care nu poate fi depășită. Mai mulți astfel de blogeri au spus că mass media occidentală și ucraineană balonează, umflă sosirea F-16 pentru a distrage atenția de la eșecurile câmpului de luptă, iar mai mulți blogeri ruși și-au mutat imediat atenția pentru a discuta despre modul în care forțele ruse vor începe să țintească și să distrugă avioanele. Comentatorii și oficialii din spațiul informațional rusesc au afirmat adesea că furnizarea de arme occidentale către Ucraina este o linie roșie, a cărei trecere va forța Rusia să recurgă la escaladare ca răspuns. Cu toate acestea, notează experții, Rusia a dovedit în mod repetat că referirea la presupusele linii roșii este doar o tehnică de management reflexiv menită să forțeze Occidentul să se distanțeze de a oferi Ucrainei ajutor militar suplimentar. De la începutul războiului, politicienii occidentali și ucraineni
au trecut în repetate rânduri liniile roșii determinate independent de către Rusia, fără a provoca o reacție semnificativă din partea Federației Ruse, ceea ce, judecând după comentariile bloggerilor militari ruși, se va întâmpla și în cazul răspunsului rusesc la livrarea aeronavelor de luptă F-16. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.